Am găsit la primul nostru episod din Slinterio. Azi o să încercăm să avem cel mai mare scor. Da, acum recent s-a făcut un update la Slinterio și chiar este fain update-ul. Da, mai nou ai niște skin-uri noi și sunt câteva noi și da, deci o să încercăm să facem din ce în ce mai mult aici, să facem din ce în ce mai multe puncte, pentru că am mai avut eu odată jocul acesta și am făcut 37.000 și ceva. Acum recent l-am șters pentru că am vrut să încep o serie, dar că sunt foarte na, cum să vă zic eu, sunt puțin cam prost pus pe ăsta, pentru că ăsta pe Slinterio, pentru că nu prea mai am atunci, nu mai am ca atunci poftă să mă joc așa. Acum mai mult filmez așa și da, o să ne fie destul de greu. M-am prins între cei doi, ați văzut, și o să-mi fie destul de greu pentru că nu sunt acomodat cu noile skin-uri și da, am vrut să vă arăt noile skin-uri și toate cele. Acum o să ne jucăm serios. Ok, gata. O să ne jucăm din ce în ce mai serios. Pentru că, mi-a fugit joystick-ul, da, eu am o problemă cu touch-ul de la telefon și da, mi este foarte greu cu touch-ul de la telefon, pentru că în timp ce filmez se mișcă în reluare telefonul, nu știu de ce, dar ok. O să văd eu pe acolo ce trebuie să fac și să meargă, să nu mai meargă în lag. Vedeți, mergem FPS-uri foarte puține și eu nu vreau asta. Vreau să avem cât mai multe FPS-uri și da, deci dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem dacă strângem multe like-uri. O să încep să fac mai multe serii, am mai multe jocuri pe telefon. O să vreau să încep să mă joc fotbal, cu prietenii și toate cele. Să mă joc cu prietenii pe afară, o să facem și daily vloguri, challenge-uri și toate cele, în care o să puneți voi challenge-uri în jos unde scrie, să-mi scrieți challenge-uri și toate cele, că eu vreau să le fac, chiar îmi place să fac challenge-uri. Am mai avut un canal care am uitat cum se numea și acolo aveam multe serii cu challenge-uri și tot felul de jocuri. Mă jucam GTA San Andreas pe telefon, mă jucam tot felul de jocuri, adică nu stăteam, nu. Și o să vedem cum să putem face cu postatul clipurilor, pentru că eu uneori sunt ocupat și voi o să vreți. Aoleu, m-au prins aici, gata. Ok. Da, uneori sunt ocupat, plec și eu și nu o să am cum să filmez. Deci dacă nu vedeți un videoclip pe zi, nu vă
Nu vă panicați că n-am terminat cu YouTube-ul. Sunt plecat, dacă vedeți că nu postez. Da, și vreau să vă mai spun să lăsați like-uri și să vă abonați canalul dacă încă n-ați făcut-o. Să vă abonați canalului și o să fac peste câteva minute încă un episod cu așa. Deci să mă joc cu niște prieteni și cu fratele meu. Da, am și eu un frate. Am uitat să-mi pun numele din greșeală, am uitat și sunt pe locul 10. Așteaptă puțin, vin imediat. Sunt încă în da, din greșeală am uitat să-mi pun numele acolo unde sunt pe paralela aceea. Descrie 10 acolo. Am uitat să-mi pun numele și chiar nu vreau să aud comentarii negative că de ce ai uitat să spui numele și nu știu ce. Da, pur și simplu se întâmplă la gamer, mulți li s-au întâmplat să uite să-și pune numele pe... Pur și simplu te gândești la ce o să faci după aia și pur și simplu nu mai ai ce să te mai gândești și după aia când vezi nu mai ai ce să mai faci, că nu ai vrea să te omori. Chiar n-ai vrea să te omori. Aici înconjurăm mai mulți tipi. Tipul ăsta bagă viteză degeaba, că tot o să moară. Da, ok. Pe celelalte o să le luăm mai târziu. Da, și o să ne jucăm și cu Matei și Andrei, fratele meu. Minecraft și o să începem să facem mine, să ne facem paturi pentru dormit și tot felul de și tot ce trebuie pentru da, sunt puțin cam mare, dar vreau să-mi înving scorul. Acest episod o să fie puțin mai lung pentru că vreau să mă joc mai mult. Și decât să închid episodul și să mă mai joc, mai bine mă joc în timp ce filmez, că apoi trebuie să mă duc să fac și cu alți prieteni videoclipuri și tot felul de jocuri o să ne jucăm. Da, apoi o să ne jucăm Minecraft acum. O să ne jucăm Minecraft acum peste câteva minute. O să ne jucăm Minecraft și acolo o să începem să ne facem o casă, o vilă de fapt. Să ne facem o vilă pe survival și o să fie destul de greu pentru că noi suntem 3 și o vilă și da, și nu o să fim pe lumea mea, o să fim pe lumea unui prieten, că ne jucăm cu mai mulți, am zis. Și chiar așa o să fie, o să ne jucăm mai mulți, că ce fuge asta. Ok, o să ne jucăm mai mulți pentru că vreau să nu fie chiar atât de greu, adică eu să fac ceva în casă, ei să facă altceva în casă și tot așa. Eu așa vreau să procedez, cel puțin eu. Nu știu dacă și ei la fel vreau, dar e ok. O să ținem episodul de maxim 20 de minute. Nu, Matei? Da. Deci maxim de 20 de minute. Da, și dacă nu știați, sunt cu un prieten de-al meu, Matei, pe lângă mine. Suntem pe locul 4. Nu, Matei? Da. Suntem pe locul 4. Acum vrem să... Ne-a omorât.
Da, ok, aici o să închid